Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre ce spune Institutul pentru Studiul Războiului, despre capturarea Vuledarului de către ruși. Vorbim despre cum a fost prinsă Rusia într-un alt fals grosolan despre distrugerea unor avioane F-16 ucrainene. Capturarea Vuledar este puțin probabil să schimbe în mod fundamental cursul operațiunilor Federației Ruse în regiunea Donetsk, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Potrivit analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, este puțin probabil ca ocuparea Vuledar să schimbe radical cursul operațiunilor ofensive rusești din vestul regiunii Donetsk, deoarece orașul nu este un centru logistic deosebit de important. Totuși, aș adăuga eu, Vuledar era o fortăreață ucraineană, un punct principal al apărării ucrainene. Trupele ruse au capturat Vuledar începând de ieri, cu 1 octombrie, după ce trupele ucrainene s-au retras din oraș, deși nu este clar dacă trupele ruse vor putea avansa rapid dincolo de Vuledar în viitorul apropiat. Videoclipurile geolocalizate, publicate pe data de 30 septembrie și 1 octombrie, arată trupele ruse plantând steaguri rusești și operând liber în diferite părți ale Vuledarului, iar bloggerii militari ruși au declarat pe 1 octombrie că forțele ruse au capturat așezarea. La 1 octombrie, un militar ucrainean a raportat că o parte a grupului ucrainean a făcut o retragere planificată din Vuledar pentru a evita încercuirea, iar bloggerii ruși spun că trupele ucrainene au început să se retragă din Vuledar la sfârșitul lui 30 septembrie. Revizuirea notează că capturarea Vuledarului de către forțele ruse a urmat unei serii de atacuri rusești costisitoare și nereușite în apropierea orașului în ultimii 2 ani și jumătate. Experții reamintesc, Rusia a făcut cel puțin 2 încercări ofensive majore de a captura Vuledar în octombrie-noiembrie 2022 și ianuarie-februarie 2023. Ambele au dus la pierderi mari de personal și echipament militar rusesc. Înfrângerile anterioare ale Rusiei în jurul Vuledar, în special, au dus la epuizarea brigăzii 155 marină din flota Pacificului rusească, iar oficialii ucraineni continuă să sublinieze că Ucraina reduce avansul Rusiei în muniția de artilerie, probabil în parte din cauza recentelor atacuri ucrainene asupra depozitelor de muniții rusești. Ziua 952 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 2 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 655.560 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1130 de militari, 4 tancuri, 32 de vehicule blindate de luptă și 14 piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ambasada Rusiei în Republica Africa de Sud a publicat pe rețeaua X o fotografie cu un avion de luptă F-16 presupus distrus de către ruși, cu o imagine a stemei ucrainene. Afirmația a fost respinsă rapid chiar de către rețeaua X, care a adăugat comentariul: fotografia arată un F-16 din US Air Force care s-a prăbușit în 2019. În imaginea originală, pe coada avionului nu era nicio stemă ucraineană, ceea ce indică faptul că fotografia a fost editată de către ruși. Resursele ruse au împrăștiat în mod activ informații despre presupusa pierdere a 4 avioane de luptă F-16 ca urmare a unei lovituri neașteptate cu rachete pe data de 26 septembrie. Aceste informații, care nu corespundeau realității, au fost prezentate fără nicio confirmare sau fapte specifice. Am avut și eu niște boți ruși care au publicat această poveste în comentariile postărilor mele de pe YouTube și de pe Facebook. Dacă nu erau boți, erau troli sau mai grav idioți utili
care împrăștie propaganda Kremlinului pe gratis. Acum falsificatorii au reușit în sfârșit să obțină dovada, o fotografie a unui avion din 2019. În plus, surse pro-ruse au răspândit acest fals că o pictură murală cu un avion de luptă pierdut ar fi apărut în Arlington, lângă Washington, unde se află Pentagonul. Dezinformarea avea aparent scopul de a prezenta indignarea contribuabililor americani, deoarece includea legenda "Oare pentru asta plătim?". Astfel de mesaje false au scop manipularea opiniei publice. Acestea sunt fabricații create pentru a întări narațiunea despre ineficiența aeronavelor occidentale. De fapt, vedem și noi eficiența aeronavelor occidentale în războiul care tocmai a început dintre Israel și Iran. Și le vom mai vedea. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.